Videoul de astăzi va fi despre o zi de februarie, calmă și senină ca o zi de primăvară, o zi pe care am petrecut-o în ritmul meu, alături de Cristi, care este acasă, și în mare parte și alături de Cristian, nepoțelul nostru de 4 ani. Dimineața am început-o cu un mic dejun pe gustul nostru. Am făcut un guacamole. Cumpărasem o plasă de avocado și ca niciodată toate fructele au fost perfect coapte, nu a trebuit deloc să le mai țin pe blatul din bucătărie și interiorul s-a desfăcut perfect de pe coajă. Guacamole este practic o pastă de avocado și internetul abundă în rețete. Există o multitudine de idei de unde să te inspiri. Rețeta mea este însă una foarte simplă. Zdrobesc avocado cu o furculiță, iar apoi adaug lămâie. Adaug lămâia la început pentru că mereu mi-e teamă să nu se oxideze fructul și să devină maro, ceea ce se întâmplă destul de repede. Sare din abundență, pentru că avocado cere multă sare. Și ceapă. Întotdeauna pun ceapă tăiată mărunt. De obicei pun și câțiva fulgi de chili, însă pentru că lui Cristi nu îi plac mâncărurile foarte condimentate, de data asta nu am pus deloc. Coriandrul însă este nelipsit. Am coriandrul la congelator, din producție proprie, dacă vă aduceți aminte cât m-am străduit astăvară să cultiv coriandru și până la urmă am reușit. O să pun și câțiva fulgi de usturoi. Nu pun usturoi proaspăt pentru că uneori mi se pare că are gustul prea pregnant. Le amestec foarte bine și de asemenea nu pun roșie în această compoziție, așa cum foarte mulți obișnuiesc să o facă. Roșiile le mâncăm separat. Am avut niște baghetă care nu era foarte proaspătă și, drept urmare, am prăjit-o. Și acestea sunt tartinele cu guacamole. Un lapte bătut și mic dejunul este servit. Delicios! Ne-am hotărât să petrecem ziua la Cluj, l-am luat pe Cristian și am plecat. Drumul până acolo durează maxim 30 de minute și, după cum vedeți, nu am apucat să ne plictisim. 6. 7. Bravo. 4. 7. 7. 8. Bravo. 8. 9. Bravo. 9. 10. Bravo. M-am gândit la un animal. Are cocoașă? Nu. Știu eu ce are. Are pene? Nu, știu ce are. Papagal. Am ghițit. Nu, pentru că are blană. De tu zâțe, te rog, da, să te gândești la papagal. Mergem 4 picioare. Și dintr-un joc în altul, dintr-o numărătoare în alta, am ajuns la Cluj pe o vreme absolut superbă, o zi de primăvară adevărată, deși era abia începutul lui februarie.
Kilometrul zero al Clujului cred că este aici, în Piața Unirii, și de când a devenit zonă pietonală, parcă are și mai mult farmec. Cristian a alergat dintr-o parte în alta după porumbei. Am fost prevăzători, știam că o să vrea să dea de mâncare păsărilor și am adus de acasă, de la tatăl meu, o pungă cu grâu și porumb. Grâul și porumbul nostru au avut mare succes. Păsările ar fi mâncat mai mult, însă Cristian le-a drămuit și nu a vrut să le dea decât cu porția. Le-a aranjat fiecare grăunte și le-a dat unul câte unul. Prind! Fude! Mă, vezi că te prind! Mai am la 100%! După atâta alergare, așa o activitate fizică intensă, ni s-a făcut tuturor foame și am zis să intrăm la Subway să mâncăm un sandwich. Dar la fel de repede precum am intrat, am și ieșit, pentru că lui Cristian i s-a părut că miroase foarte urât. Drept urmare ne-am mutat la KFC, unde am luat meniul clasic, aripioare picante pentru noi și crispy strips pentru copil. Deși îi era foame, Cristian nu a fost deloc încântat de mâncare, a mâncat foarte puțin și a spus că pișcă. Pișcă carnea! Dacă mănânc atât de mult, o să fumez. Următoarea oprire a fost la Muzeul Farmaciei, situat tot aici în Piața Unirii, în Casa Hinz. Farmacia Hinz, tot așa se numea, de fapt de acolo vine numele casei, a fost naționalizată în 1949 de către comuniști, iar după Revoluție a fost retrocedată familiei. Din fericire, proprietarul, care trăiește acum în Germania, a restaurat complet clădirea și i-a redat strălucirea de odinioară, iar acum, după ani întregi de lucrări migăloase, aici s-a redeschis Muzeul Farmaciei, care mie întotdeauna mi s-a părut extrem de interesant. În timpul liceului, cred că veneam odată la câteva luni să văd recipientele
aparatura medicală, balanțele, rețetele, pomezile și tot ceea ce ținea de știința farmaciei medievale, care în acele vremuri era îmbinată cu alchimia. Acum muzeul arată de 1000 de ori mai bine decât atunci, are mult mai multe exponate, are un spațiu mult mai mare pentru că au fost renovate mai multe încăperi și are și câteva elemente interactive care îi atrag în mod special pe copii. E bine pentru că moștenitorul Hinz, adică unicul moștenitor de acum, Georg Hinz, a putut să investească foarte mult în restaurarea casei, ceea ce nu știu sigur dacă și-ar fi permis statul român în cazul în care obținea clădirea. Încă un lucru care m-a surprins într-un mod foarte plăcut este o doamnă muzeograf omniprezentă, care pe lângă faptul că este foarte amabilă și desigur informată, are un entuziasm legat de redeschiderea muzeului care este pur și simplu molipsitor. Dacă ajungeți prin Cluj sau dacă sunteți din Cluj, să faceți neapărat o vizită, o oprire la acest muzeu și cu siguranță nu veți regreta. Și dacă tot eram în zonă, am zis să intrăm și la Cărturești. Librăria s-a deschis, dacă bine țin minte, în ianuarie, în aceeași clădire, deci tot în Casa Hinz, însă într-o altă încăpere, în alte încăperi. Nu știu cum de toți copiii au ochiul format și imediat observă ceva interesant. De data asta Cristian a ochit o mașină de scris din aceea de pe vremuri și abia l-a mai putut desprinde de acolo. Nu a fost interesat de cărți, cât a fost interesat de mașina de scris. Ne-am întors apoi la mașină, am plătit parcarea și ne-am îndreptat înapoi spre casă. Acesta a fost filmulețul de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că vi s-a părut interesant. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!